suntem astăzi la cea de-a șaptea poartă pe care Asociația Petru Spitalul Trust, Alianța pentru Patrimoniul Bistrițean, a renovat-o cu fonduri atrase din rândul mediului de afaceri și a personalităților din oraș și nu doar. Această poartă este finanțată cu sprijinul Asociației Hog Bistriț din Germania și al persoanei fizice Ogni, este foarte greu de pronunțat, este de fapt soția lui Cornel Ban, care este și președintele asociației. Ideea proiectului acesta a fost că porțile restaurate, porțile frumoase și fațadele clădirilor sunt zâmbetele de pe chipurile orașului nostru. Până acum câte au fost restaurate? 7 porți au fost restaurate, 2 pe strada Dornei, una pe, în Liviu Rebreanu, una în apropiere de Piața Mică, una, 2 în Piața Centrală și cu aceasta 7. E bine, da? De la număr. Înțelegem că a fost un alt restaurator de data aceasta, că aveți un colaborator nou care a lucrat, dacă știi să ne spui. Da, este ceva. Vorba despre Ionica Pomuhaci și propria sa mică firmă de restaurare, Casa de Piatră din Liviu Rebreanu. Până acum, celelalte porți au fost restaurate de Teo Petrean și Bogdan Todea. Todică. Mai sunt încă și alte porți în Bistrița care ar necesita lucrări de restaurare. Există interes din partea proprietarilor? Mai sunt porți pe care le avem în inventar, care sunt monumente, adevărate monumente istorice și care ar necesita intervenție. Interes din partea proprietarilor există. Problema care este acum în momentul de față constituie finanțele. Activitatea asociației noastre se îndreaptă acum în mod special spre biserica din Verme și punerea ei în siguranță. De altfel, asociația a și câștigat franșiza pentru ambulanța pentru monumente Bistrițeană-Sud și vom începe un proiect mare spre sfârșitul verii acolo la Vermeș. Așadar, problema pentru restaurarea porților rămân finanțele. Poate că cu sprijinul primăriei municipiului Bistrița vom identifica acele resurse financiare necesare pentru a continua acest proiect. Ca și promotor al turismului în județul Bistrița-Năsăud, cât de mult contează pentru ca orașul să fie atractiv pentru turiști din afară? După cum bine spuneam, ele sunt zâmbetele de pe chipurile orașului. Este primul lucru pe care un turist îl vede în orașul pe care îl vizitează. Este impactul, fațadele și porțile. Este impactul orașului. Din punct de vedere financiar, ce înseamnă restaurarea unei astfel de porți? Cât a costat? Inițial am solicitat donații în valoare de 1000 de euro pe poartă, însă am constatat că de fapt lucrările depășesc această sumă, undeva în jur la 1500 de euro, se ridică. Și există și proprietari, din câte știu, care au mai contribuit și ei, nu? Da, există și proprietari care au contribuit cu sprijin financiar, vreo 3-4 proprietari. Și bistrițeni care au adoptat câte o poartă. Da, și bistrițeni care au adoptat. De fapt, acesta a fost sloganul nostru, adoptă o poartă, ca de altfel și sloganul pentru Vermeș, adoptă o țiglă. Nu de alta, dar suntem și poarta Transilvaniei și probabil că se potrivește în context denumirea aceasta. Așa este. Adoptă o poartă din poarta Transilvaniei. Din punct de vedere tehnic, ca și materiale folosite, s-au respectat sau au fost materiale cât mai aproape de cele originale? Materiale, da, am încercat să utilizăm pe cât posibil materiale ecologice. Practic se înlătură primul, adică stratul de vopsea, se ajunge la partea de lemn care se tratează și pe măsură ce se înlătură straturile, se ajunge și la primul, la culoarea inițială și pe aceea încercăm să o redăm cât mai acurat, cât mai clar. Sunt restaurate de asemenea și elementele de feronerie și tot ceea ce necesită aceste lucruri. Tot
drag. Bună ziua!